Suntem la finalul unei amenajări de succes, aș putea spune. Pe gazda de astăzi ați mai cunoscut-o și în alte emisiuni. Adrian, prietenul nostru, care împreună cu echipa sa a dus la bun sfârșit o amenajare frumoasă. Eu nu sunt impresionat. Mulțumesc mult! Într-adevăr a fost o provocare, mai mult de atât pentru că beneficiarul ne-a lăsat mână liberă la acest proiect, ne-a dat cheile de la garsoniera dânsului și un buget. Și noi a trebuit să ne încadrăm într-o lună de zile, să facem și lucrarea, să ne încadrăm și în buget. Lucru foarte dificil pentru că ne-am dorit să iasă totul foarte calitativ și nu ne-a dat înlături de la cele mai mici detalii. A fost într-adevăr o provocare, ținând cont că layout-ul, garsoniera în sine, este într-un bloc de tip, zicem noi, comunist. Este un clișeu, probabil, spus acest lucru. Și a trebuit să ne luptăm cu o grămadă de aspecte. În primul rând, toți pereții sunt din beton, pardosările la fel și mai avem o problemă de înălțime. După cum știm, nu eram prea generoși în trecut cu înălțimea apartamentelor. Și aveam o înălțime de 2,30 m, 2,35 m. Prin urmare, asta a fost una dintre cele mai mari provocări, să aducem acest design, să-l facem un design aerisit și să nu ne copleșească diferența aceasta de înălțime. Practic, pereții au fost lăsați în alb, dar cu un sidef auriu, iar scafele, făcute din profile din duropolimer, n-au fost accentuate. Dimpotrivă, am lăsat acel sidef să continue inclusiv pe aceste scafe. Tavanul l-am lăsat alb pentru profunzime, iar detaliul de brâu practic a segmentat camera în două părți. Partea superioară am lăsat-o mult mai generoasă și am adăugat aceste tablouri care au fost umplute cu elemente focale, un tapet decorativ din catifea, la fel și corpuri de iluminat care au reflexii datorită cristalelor Swarovski folosite în alcătuirea lor, lucru care încă o dată transforme aceste mici elemente în elemente focale. O mare provocare la noi a fost infrastructura acestei lucrări. Practic a trebuit să ne luptăm cu pereții din beton și cu pardoselile grele care au trebuit trasate pentru cablurile electrice. S-a schimbat tot în această lucrare, de la instalații electrice, sanitare și termice. Da, eu nu am văzut și am apreciat instalația electrică montată în pardoseală, chiar prize încastrate în parchetul deosebit de altfel. Biroul este o piesă deosebită, din lemn masiv, sculptat manual și datorită designului nu ne permiteam cabluri care să fie atașate de birou sau din stânga-dreapta și atunci a trebuit sub birou să facem o instalație electrică deosebită cu prize pentru internet, interfon, cablu de TV. Toate acestea sunt deja în pardoseală. Încă o dată, luptându-ne cu înălțimea și cu spațiile, am vrut să dăm și o atmosferă de clasic. A trebuit să venim cu un element de parchet masiv realizat cu model. Am folosit nasturi din frasin aburit și parchet din stejar masiv. Este un parchet uleiat într-un ulei alb, în ideea să păstrăm această culoare de alb care să ne dea nouă senzația de spațietate. Practic, tot conceptul a plecat de la textilul canapelelor. Ne-am orientat către ceva mai calitativ. Toate produsele acestea sunt de origine Italia. Mobilierul din lemn masiv este făcut în România și românii fac lucruri frumoase. Datorită orientării către vest acestei locații, a trebuit să fie totul foarte luminos, dar ca un contrast am adus un produs de colecție, un covor saruh antic, înnodat în nordul Indiei, cu mici accente de
azur de albastru și indigo. Un spectacol pe măsura amenajării livingului este și amenajarea băii. A fost o provocare pentru că a trebuit să o facem mai spațioasă, să-i dăm dublă funcționalitate. Am renunțat la cabina de duș și am făcut un duș separat de un perete de sticlă. La fel, partea de lavoar i-am schimbat locația pentru o mai bună maximare a spațiului. Am schimbat deschiderea ușilor la fel ca să maximăm spațiul. Am folosit o oglindă mare pentru efectul de profunzime. A dublat spațiul acum și într-adevăr ne-am folosit și de tapet în dungi pentru efectul de înălțime. În baie chiar a trebuit să mai coborâm puțin tavanul. Gresia folosită este o gresie marmorată cu efect lucios. La fel, elementul de duș prin elementul închis a mărit baia. Vis-a-vis de baie, după cum ați observat, este recepția. În acest moment, recepția este împărțită în două părți funcționale. Recepția în sine are și o mică kitchenette inclusă pentru mici servicii de protocol, iar în partea dreaptă este o zonă funcțională pentru partea de birou. Arhivare, da, rafturi. La fel, la partea de IT am gândit totul să fie cât mai la îndemâna, zicem noi, operatorului. Iată utilitatea conlucrării cu designerul și echipa sa. De ce? Pentru că rezultatele pot fi spectaculoase fără cheltuieli suplimentare. Îți mulțumim frumos și vom reveni în cadrul amenajărilor obținute cu succes de către tine și echipa ta. Mulțumesc frumos, o zi plăcută!